Bună seara! Bună seara, îi salut pe toți colegii dumneavoastră. Vreau să le mulțumesc pentru tot ce au făcut și pentru modul în care i-au informat pe oameni. Acum, întotdeauna poporul are dreptate. Votează. Iar eu o să merg mai departe și încerc să fac cât de multe lucruri bune pot din funcția pe care o ocup. De unde aveți informația că alegerile au fost câștigate de Iohannis? Avem și noi numărătoarea paralelă și nu cred că avea rost să, în niciun caz nu se punea problema să noi care am organizat alegerile să le contestăm sau așa cred că e într-o țară democratică. L-am sunat pe domnul Iohannis, l-am felicitat, i-am urat succes și viața trebuie să meargă mai departe. Pe numărătoarea paralelă, care sunt datele pe care dumneavoastră le aveți? Nu știu să vă dau detalii, domnul Dragnea are detaliile, dar domnul Iohannis a fost votat în cea mai mare participare de după, nu știu, 96 încoace. E cum, domnul Ponta, dumneavoastră ați pierdut alegerile și nu știți cu cât le-ați pierdut? Cum adică știe domnul Dragnea? Mi-a spus doar că sunt într-o fază foarte avansată și rezultatul este clar. Domnul Ponta, dumneavoastră aveți siguranța faptului că s-au pierdut alegerile pe această numărătoare paralelă? Siguranța va fi atunci când va anunța Biroul Electoral Central, dar asta este rezultatul numărătorii noastre și, repet, așa cred că se face într-o țară civilizată. Nu e nevoie să scoatem oameni în stradă, nu e nevoie să se bată românii mă gândeam că e nevoie să numărăm, adică gata s-a numărat. Dar noi am făcut chestia asta. Bine, deci bun. Cu privire la această informație care a apărut în această seară, faptul că ați demisionat din funcția de prim-ministru, este ceva adevăr în această știre? Sau manipulare? Nu este adevărat, pentru că eu n-am ajuns prim-ministru de capul meu așa singur. Poți să te muți dintr-un apartament când vrei tu sau poți să pleci în vacanță. Eu am ajuns prim-ministru sprijinit de oameni, de forțe politice și dacă la un moment dat, acum nu se pune problema, dacă la un moment dat, la anul, peste 2 ani, acele forțe politice care m-au susținut îmi vor cere, nu voi ezita să fac pasul înapoi, dar nu s-a întâmplat acest lucru și nu cred că e nevoie acum de așa ceva. Deci, respingeți categoric informația că v-ați dat demisia mâine? Resping categoric că îmi dau demisia atâta timp cât nimeni dintre colegii mei nu mi-a cerut acest lucru. V-a sunat cineva din străinătate în ultima oră? Pe mine? Da. Nu știu, că n-am răspuns la telefon. Deci n-ați vorbit cu nimeni din străinătate? Cu număr de America? Da. Nu, n-am vorbit decât cu soția mea, cu mama și l-am sunat pe domnul Iohannis. Da. Domnule Ponta, mi se pare totuși important în această seară, ați auzit o declarație foarte succintă. Nu știu exact care este numărul de votanți pe care îl aveți, dar și-au exprimat voturile 11.341.521 doar în România. Și Mai mulți. Bun. Probabil sunt 5-6 milioane, nu știu, 5 milioane cel puțin care v-au votat. Ce ați vrea să le transmiteți acestor oameni? În seara asta, în aceste ore, România este în mod evident divizată, este partea care v-a votat are un sentiment probabil uriaș de amărăciune și oamenii aceștia ar vrea să audă cu siguranță ceva. Ce ați vrea să le spuneți? În primul rând să le mulțumesc din inimă. Să le spun că îmi pare rău că n-am reușit. Am făcut tot ce a ținut de mine. O să văd de mâine ce greșeli, cum se putea mai bine, știți, ca după fiecare dată, după un asemenea moment, după aia face analize. Acum mi-e imposibil, însă le mulțumesc din inimă și le mai zic un lucru. Că eu nu mă dau bătuți. Sunt convins că nici ei nu o să se dea bătuți. Mama îmi transmite o întrebare foarte bună acum prin SMS. Se uită la emisiune și mă întreabă foarte corect ce se va întâmpla dacă va fi declarat Iohannis incompatibil de către instanță, așa cum se discuta înainte de alegeri. Adică așa atunci ce facem? Dați-mi voie acum, în această seară, să nu fac alte analize. Stau și eu cu familia, cum n-am stat de o lună și jumătate. Și de mâine ne vedem din nou. Domnule prim-ministru, luați în calcul, măcar teoretic, posibilitatea ca unul sau două partide din coaliția majoritară să treacă în barca opusă și să se formeze o nouă majoritate în jurul lui Iohannis? Să treacă de partea poporului, practic. Exact. Adică,
Nu, categoric USL, ceea ce am semnat noi alaltă ieri, adică PSD, PC, UNPR, PLR rămân împreună. Nu cred că UDMR-ul va dori să meargă în altă parte. N-am vorbit cu domnul Cunor Kelemen, dar în ceea ce privește USL-ul sunt absolut convins că vom rămâne până în 2016. Fără UDMR aveți majoritate la Senat și la Cameră? Da. Mulțumesc. Mi se pare important ce a spus domnule Victor Ponta mai devreme, și anume că veți continua lupta pentru cei peste 5 milioane de români care v-au votat. Este tocmai ceea ce încercam și eu să spun atunci când am dat această informație despre intoxicările care se transmit în clipa asta în legătură cu demisia. Cum veți continua această luptă? Vă rog să mă credeți că mi-e greu acum să fac toate analizele respective, însă atunci când am cerut votul oamenilor, atunci când atâția oameni m-au votat, să le spun în seara asta la revedere, nu mă interesează de voi, cred că ar fi o mare ticăloșie. Motiv pentru care am spus că voi continua. Cum o să facem? Mâine ne trezim după noaptea asta și mergem mai departe așa cum a mers în 2011, 2012, cum ne-am ridicat după referendumul ăla din 2012, trebuie să mergem mai departe. Domnule prim-ministru, pregătiți un document de coabitare cu președintele Klaus Iohannis? Nu. Dați-mi voie să nu mă gândesc la așa ceva nici acum, nici mai târziu. Noi ne gândim, știți că avem precedent. E normal. E normal. La fel ca și primul, să vedem dacă vine Klaus Iohannis după modelul Băsescu, că ăsta e pericolul. Că data trecută a venit Bogdan Chiriac și era să-l încă o dată vă mulțumesc tuturor celor de acolo, pentru că l-am auzit de vreme pe Mircea Badă, așa e. Voi v-ați bătut chiar mult mai mult decât mine și decât ceilalți și mergem mai departe împreună. Vă mulțumesc, seară bună! Da.